Dragilor, bine vă găsesc! Astăzi vă propun să facem împreună o practică foarte dragă mie, o practică de compasiune de sine. Pentru că de multe ori avem tendința să ne certăm, să ne vorbim pe un ton ridicat, să ne adresăm poate cuvinte mai dure, uneori ne criticăm destul de aspru, ne judecăm și asta nu ne face decât să ne transformăm în propriul nostru agresor. Ne biciuim de multe ori și nu ne face deloc bine. Așa că astăzi vă propun să facem împreună o scurtă practică de apreciere și blândețe față de noi. Am numit-o atingerea inimii pentru că, la propriu și la figurat, ne propunem să intrăm în contact cu inima noastră. Așa că am să vă invit să ne luăm câteva momente, câteva minute de liniște, să ne găsim poate o postură confortabilă, postură în care să păstrăm coloana dreaptă, capul în echilibru deasupra umerilor. Putem alege să închidem ochii sau să lăsăm ochii întredeschiși cu privirea undeva în fața noastră. Cum ne este mai ușor să ne conectăm cu interiorul nostru. Lăsăm mâinile să se odihnească pe coapse sau pe scaun. Ne permitem să fim exact așa cum suntem la acest moment. Și asta e în sine un act de blândețe. Și lăsăm acum respirația să ne ajute să ne centrăm. Ne acordăm câteva momente de conectare cu respirația noastră. Urmărind fiecare inspir și fiecare expir. Respirăm profund, conștient. Urmărind poate mișcările pe care respirația noastră le face la nivelul corpului. Și observăm poate unde anume în corp simțim respirația cel mai intens la acest moment. Poate la nivelul nărilor sau la nivelul pieptului sau la nivelul peretelui abdominal. Și rămânem cu atenția în acel punct pentru următoarele câteva secunde. Și încercăm să răspundem cu blândețe, bunătate, întregii noastre experiențe prezente. Și ne ducem acum atenția în zona pieptului, în zona inimii. Ne conectăm cu zona inimii. Și vă invit, dacă simțiți, să vă duceți să vă așezați o mână în zona inimii sau poate chiar pe ambele.
într-un mod blând, cald, oferindu-vă un sentiment de siguranță, conexiune. Invitația este să încercăm să găsim acea atingere care se simte susținătoare, conținătoare, care ne sprijină. Și rămânem aici cu atenția în acest punct de contact între palmă și zona inimii. Poate chiar simțim bătăile inimii noastre. Și poate ne conectăm cu un sentiment de apreciere, de mulțumire pentru inima noastră, care bate neîncetat de la prima până la ultima suflare, care lucrează din greu, mai ales în momentele de stres. Inima noastră merită aprecierea noastră, recunoștința. Iar acesta este un moment în care încercăm să-i oferim recunoștință. Respirație după respirație. Inspirăm cu calm și expirăm cu blândețe către propria noastră ființă. Simțim poate energia din această zonă. Rămânem în contact cu bătăile inimii noastre încă vreo câteva momente. Apreciem senzația de a fi viu. Și tot aici, în zona inimii, simțim de obicei emoții. Și am să vă invit să încercați să vă conectați cu o emoție prezentă în voi la acest moment. Ce simțiți? Poate simțim bunătate, poate compasiune și încercăm să ne adâncim în această emoție. Și dacă simți poate că acest gest de atingere a inimii nu e cel mai potrivit pentru tine sau nu-l simți încă suficient de autentic, am să te invit să încerci să găsești un alt gest care să te ajute. Un alt gest pe care să-l simți că te sprijină, că te susține. Îți poți poate împreuna doar palmele, una între alta, și să simți contactul dintre ele. Sau poate simți să te iei în brațe
și să simți conexiune și susținere. Sau poate ți-e confortabil doar să simți contactul dintre o palmă și un obiect de lângă tine. Te invit să îți permiți să simți blândețe, bunătate, apreciere și acceptare față de tine. Grijă, iubire. Să-ți permiți să simți că ești aici pentru tine și sufletul tău. Și poate din acest spațiu de blândețe, de contact, de conexiune cu tine, îți poți adresa următoarea întrebare. Ce am eu cu adevărat nevoie acum? Ce am eu cu adevărat nevoie acum? Și permite răspunsului să vină din inimă, nu căuta în minte. Permite să simți ceea ce ai tu cu adevărat nevoie acum. Te îmbrățișez. Să fii bine.